Inspectorii Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor au confiscat 300 de ouă cu salmonela dintr-un supermarket din Câmpul Lung moldovenesc. Lotul cu probleme a fost adus din Polonia. S-a primit o alertă pe această temă și pe baza unui lot pe care a fost incriminat, în baza unui buletin de analiză, că este contaminat cu salmonela. A fost depistate într-o unitate din orașul Câmpul Lung moldovenesc 300 de ouă care au fost confiscate și au fost dirijate spre incinerare, care făceau parte din lotul incriminat, care erau contaminate cu salmonela. Problema este că lotul contaminat conținea 500 de ouă. 200 dintre acestea au fost vândute. Din păcate, Direcția Sanitar-Veterinară a refuzat să dea publicității numele magazinului care a comercializat ouăle cu salmonela. Instituția nu a făcut niciun demers pentru a avertiza cumpărătorii să nu consume produsele contaminate. Vasile Semeniuc ne-a declarat că bacteria nu este periculoasă dacă oul contaminat este fiert sau prăjit foarte bine. În situația în care oul contaminat este consumat crud sau semicrud, salmonela poate să provoace tulburări digestive.